Hai, salut, eu sunt Mircea și de data asta am revenit aici cu un nou episod. După foarte mult timp am completat acest challenge sau quest cu Hypercharge. Hai să strângem asta aici și să facem un screenshot. Pentru că nu tot timpul e un Hypercharge. Am lucrat destul de mult, am jucat și ieri și am jucat cam de pe la 10 până pe la ora asta, pe acum. Ascultam și eu aici Lama Crima. Dacă vreți, o să pun pe comunitate, o să pun și poate o să fac recenzie la tot albumul sau ce doriți voi. Și hai să vedem, plecăm în sfârșit de la challenge-ul ăsta. A fost atroce, nu mai vreau să aud de el în viața mea. Și avem aici Shelly, unde avem Hypercharge-ul, ceea ce e destul de bine. Dar mai trebuie să facem upgrade-uri ca să ajungem aici. Și o să strâng, poate episodul următor o să reușesc. Că am aici Brawl Pass-ul și o să încerc. Încerc azi să văd cât de multe quest-uri pot să fac, să termin de aici mai toate quest-urile. Și poate o să-l cumpăr și o să fac un nou episod. Cam atâta pentru moment. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!